Salutare, salutare și bine ați venit pe canalul meu și astăzi haideți să ne continuăm aventura cu joculețul nostru Rise of the Tomb Raider. Deci urma să ajungem acolo sus, da? Ne arată că trebuie să... Opa! Să spargem iară zidul ăsta, am mai spart unul în episodul anterior. Deci știm cum să face, da? Hai, dărâmă zidul. Trebuie să umplem aici cu apă. Atât. Gata, am spart zidul ăsta. Și acum, trebuie să ajung acolo. Ok, gata, hai, apa se ridică și noi notăm. Atât. Hai. Ne cățărăm aici pe zidurile astea. Mamă, câte scheletoane. Gata, hai că am ajuns. Deci, atât, ne sus aici pe chestia asta. Gata. Opa. Stai un pic. Și acum, deci trebuie, deci gata, hai. M-am prins. Escaladăm aici. Ai. Și încolo, da, încolo. Atât. Deci pe aici trebuie să urcăm. Gata, hai că am ajuns. Se pare că am ajuns. Opa, o groapă. Ia. Apa, am sărit. Hai, mă. Opa. Se audă ea. Deci pe aici o luăm, da? Ia să vedem. Da, acolo trebuie să ajungem. Hai, bag viteză. Hai. Doar sărim. Atât. Și mai sunt ceva gropâni aici, da? Opa. Și aici o capcană, sărim peste ea. Hai. Aici n-a lăsat nimic în urmă. N-a lăsat absolut nimic în urmă. Și got to raise the water. deci oricum trebuie să tragem în chestia aia. Gata, am lăsat pluta jos. Opa, hai să luăm asta. Mai luăm ceva puncte. Ok. Am mai luat. Și să sărim aici, da? Hai, bă. Atât. Opa. Bani. Bănet, mă, am luat primii băneti, au. Primii bani. Deci trebuie să spargem asta, da, ok. Hai că de ce ne-am obișnuit. Să spartul zidurilor. Ai. Atât. Hai că s-o împlută la cu apă. Și acum, deci trebuie să mor pe chestia asta, da? Hai. Deci vine, gata, am înțeles. Gata. Hai, ne urcăm pe pluta asta. Și sărim pe zidul ăla, da? Bună treabă. Ai. Deci ne urcăm acolo sus. Atât. Gata, am înțeles. Hai, că vine apa aia. Atât, m-a ridicat ușa aia de la apă, ok. Și ne apă acum. Pe bune. Am scăpat. Cât paci. Iară să neacă. Uite acolo sus, gata, am ajuns. Am inundat locul ăsta până am ajuns aici în vârf. Hai că vreau să mă uit să vedem cum se vede. Da, uite acolo cum vine apa. Atât. Deci n-am lăsat nimic pe acolo. Și am ajuns aici la... La ce am ajuns? Aoleu, ce acolo? Un mormânt. Te-am găsit, cică. Gata, am găsit-o, da? Ia să vedem ce am găsit. Păi n-avem nimic acolo. Ne-am luat țapă. Ne-am chinuit degeaba. O fi venit ăla cu elicopterul și... Opa, nu a venit, acum vine. Am vrut să zic că o fi venit ăla și o fi luat de acolo dinăuntru. Uite, bă, dar ăștia cu mitraliere, bă, armata aici întreagă. Opa.
Ce fac? I-au pus acolo bombe. Aoleu, aruncă ăsta în aer sau ce? Băi, mare pericol aici, e mare pericol. The Prophet's tomb. Hai mă, After all că nu-i this nimic time. în ăla, mă, nu-i nimic în el. The Aha. artifact? Inside. God willing. Înăuntru, da, vrea tu să fie înăuntru. Fii atent acum. Open it. Deschideți-l. Cu grijă. Could be extremely dangerous. Hai bă, da, e periculos ăla, că e gol. Aoleu, surpriză. Who the hell are you? Cine You're naiba a ești? smart woman. Ești o I femeie suspect deșteaptă, you băi. already know. Cred că știi deja, a? Aoleu, Trinity. Where is the artifact? Unde I e don't know what you're artefactul? talking about. Don't play Habar games n-am with despre me. ce. You led us to this place. Hai bă, arată artefactul. It Uite. was empty when I got here. There was no Ai, body ai. and definitely no Dar asta artifact. crede? Bă, dar asta nu crede, bă. Ia să vedem ce face. Ce ai de gând? Aoleu, scos cuțitul. Opa! Opa! Gata, m-a aruncat în aer. La revedere, nene, la revedere. Get out! Hai! Asta a intrat în... i-a băgat acolo un sucriu ăla, cu ce pește ăla. Hai de capul meu. Să tragem în ei? Hai bă, hai de capul meu și... Atât! Opa! O să luăm din loc, da? Ai, am luat-o din loc, ia că mai unul. Aoleu, pica peste el. Hai că... Atât! Hai, că tot se împrăște. Bă, dar până acum tot se împrăște în jocul ăsta. Opa, am luat-o la vale. Și de sărit băieți, da? Atât, sus pe asta. Hai, aleargă. Opa! Hai, că... Sper să scăpăm de aici cumva. Ai, am scăpat. N-am scăpat. Opa! Hai, viteză. Hai de capul, haide, era să mă iau. Bine că am văzut groapa aia. Uite mă, vine apa. Opa! What's this? Pare interesant aia, nu știu, habar n-am. Asta căutai sau ce? Nu asta căutai. Gata. Căuta un artefact, aia e ceva. Și gata. Suntem altundeva, în Londra, cică. Studiază, cercetează. Ops, cine-i? Tu erai. Aoleu. Lara, Ce There's so mă much I bucur need că to te tell you, văd. Ryder. Aia. did you find the Prophet's tomb? Yes, Ai găsit? but I was followed. Da. What? Aha. By who? They call themselves Trinity. They tried to kill me. Trinity. Era să mă iau de la ei. You're starting to scare me. Ce The se tomb was întâmplă aici? empty. Mă I sperii. think they were looking for the divine source. The artifact your father was after? There's more. I found this symbol in the tomb. I knew I'd seen Uite it before. bă, It was asta e driving me ceva insane. simbol, atent. That's when it hit me. I Îi saw arată-l it ăsta, here explică. in one of Dad's books. Ăsta Listen pare to să this. fie prietenul ei. The lost city of Kitesh, said to have disappeared in Siberia sometime in the 12th century. Legend says that on the eve of the invasion by the Mongol horde, it sunk beneath a lake. What does this have to do with the Prophet's artifact? The same symbol. E același simbol. Ha! Lara, If the divine source is hidden in the ruins of Kitesh, waiting E to be ascunsă found, then în- I have to go. to Siberia? Are you Trebuie să kidding mă me? duc în Siberia. Just think, Glumești? if this thing could really unlock the secret of immortality, it would change Aoleu. everything. Sickness, suffering, Aoleu, death, gone. aoleu. Super tare. Are you listening Hai to să facem. yourself? Jonah, we've been through so much together. You know there's more out there. This could be real. I don't care if it's real.
I've Nu-i lost too pasă. many friends. I don't want to lose you too, Dad never made the connection Prea to Kitesh. many He friends. gave up everything for this. including you. Aha. Stop blaming yourself for what happened. He made his own bed. Hai I că can't give up on ăsta te him. lasă. Not now. O It's să all I turat se have. pare de... No, it isn't. A, If you stayed still for 5 minutes, maybe you'd see that. aia e. Na, se duce ăsta, am rămas singuri. Singuri, ia să vedem. Aoleu, s-a nervat asta, sparge-te. Na? Nimeni nu ne mai ajută. Aia e. Pare importantă cartea alea, cum se vede. Opa! Cineva... Opa, cineva ne urmărește. Dă-i, băi, ai! Hai, dă capul meu, ce m-o trasă. Hai, dă-te scaunul în cap. Ai. Mamă! Hai că îl împușcă pe ăla. Nu-l. Da, bă, că ia de picior nu reușește, nici cum. A, gata, o... Am sfeclit-o. Na, unde ești, mă? Și ajută-mă, l-au plecat. Lara! Uite-l. Holy shit! Holy shit. Dă-i în cap cu aia, hai dă, gata, l-au rezolvat. Fuge ăla cu cartea. Stai, mă. Trage odată dacă vrei să fii atentul. Hai, bă, că nu-ți lasă cartea, trage. Na, ciocanul, că fugi cu carte. Da, păi ai, da, poți să tragi după ce-o sărit ăla. Aha. Shit, Lara. What are we gonna do? Hai că o luată la cartea. I led them to it, Jonah. Ai. If the divine A, source deci is real, acum gata. A, We've got deci to gata, fight s-a it lămurit first. ăla. O ajută din nou. Siberia it is then. Atâta în Siberia, să ne ducem în Siberia, băi. Ai. Siberia să fie. Și ia să vedem. Ia la frig iară. Present day. Ai, mă, ești bine? Ai picat sau ce? E cam frig pe aici. Lara, are you there? I made it to shelter. Ești acolo? Jonah? Jonah? Jonah, Mamă, tremur asta de if you frig. can hear me, go back. Please don't try to find me. Go back, hai. Hai că nu s-au de nimic pe stația aia. I need to do this alone. E singurică aici în... Zăpada asta, e frig, cald. Got to find shelter. Ia să vedem, da, de trebuie să iau înainte, da? Unde era ăla? Să găsesc au de post. Acolo pe undeva, bun. Hai să zic, mamă, cât e zăpada. Bă, da, cât e zăpada și frig. Și bate vântul și... Mai un pic înghețăm. Moving. Hai, continuă să mergi. Se încurajează singură. Come on. Foarte. You can do Hai, da. this. Hai că poți să faci asta. Da, păi uite, apăs pe tasta asta și poți să faci. Opa, An old camp. am ajuns. Am ajuns. Ai. Hai de mine, uite cum sclipește zăpada. Okay. Super se vede, ok. Got to start a fire. Trebuie să fac un foc, cică. Atât, ia să vedem. A, deci trebuie să merg să luăm de acolo ca să facem focul. Lemnele alea. Bun, hai să luăm lemnele. Să aprindem focul. Okay. This might Ok. work. Atât, hai că merge treaba. Mai era lemnul ăsta aici, Not parcă, enough da? Last the night. Și că n-ajunge. Need to gather more. Deci trebuie să luăm una din trei, din care am luat una, două. Gata. Mai Try trebuie să not luăm to una. burn. I Atât. hope. Deci trebuie să luăm... A, să mergem acolo, la capra asta. Băi, capră. Crafting, ok. Fresh kill. No meat. Fresh kill. Să lupi. Bă, lupi, am vrut capra asta, da? Hai că de oc am dat, am scăpat. Back to Și camp. să ne întoarcem înapoi
adăpost. Să ne întoarcem înapoi la adăpost ca să facem focul. Da? Avem lemne. Mișcă, hai că mai un pic și ne-am scos. Am ajuns. Gata, hai că am ajuns cu ultima suflare. Bă, dar ce îmi place cum se vede zăpada aia pe deasupra. Face focul, ok. Și acum... Ops, e noapte. Am vrut zic că iarnă, e noapte, iarnă. Opa, au făcut focul, perfect. Am aprins focul, ne încălzim un pic. Opa, se aude cineva pe stație. O să ia cu elicopterul, mă. And what of the remnant? They continue to resist us, but we'll have the situation in hand soon enough. Good. Are situația în Trinity mână, has faith in you. sub control. Bine, mă. Trinity. Iară Trinity. Avem un arc. Super tare, dar asta din ce l-ai făcut? O bâtă, o sfoară. Going to need a stronger bow. Opa. Ce I wish avem this aici? pain wasn't Da, ne so putem lua alte familiar. haine. Like looking an Nu old mulțam enemy in the eye. deocamdată. It wants to take me down. Ia să It vedem. wants me Primul to upgrade just la lie arcul nostru. down Bang. and die. I-am But I făcut și won't. upgrade. I can't. There's something here. Avem ceva There must be, or heal-uri. Trinity wouldn't be in the snowy hell. Hai să luăm pe ăsta. I just hope that Jonah is okay. Începem cu începutul. Ok. I just Gata, am couldn't făcut upgrade-urile ce am avut aici. Ce zice? Un lac. Ok, un DLC. Hai că deocamdată ne continuăm misiunea noastră. Deci trebuie să ajungem acolo. Hai să mai luăm niște pomi. Hunting. Deci putem vâna. Ok. Am luat pomul ăsta. Ia să vedem ce putem vâna. Deci asta e capra aia care a fost acolo, da? Și eu trebuie să ajung acolo. Deci mă pot urca în pom. Ia să vedem. Bă, ce tare. Atât. Opa. Și acum ce vreau să zică? Pot să ajung acolo. Ia să vedem. Ai. Gata, m-am ajuns. Uite aici la lădiță. Am deschis lădița. 3 pene. Am luat 3 pene din lădiță. Și acolo trebuie să ajung eu. Bă, pot să merg pe sfoara asta. Ce să aici? Iepuri, capră. Hai să vedem o capră. Bă, dar nu fugi. Dacă fugi asta. Colect. Ce era acolo? O pană. Nu, dă-te pe... Ai. Wounds here. Gata, mă. Ups. Trinity. They're here. E aici. Command, do you copy? Hai, bă. Am nimerit capra. Aoleu. Oh shit. Ce-i cu ăla? What the hell was that? Ce naiba e asta? N-am îmbrut-o. Ia să vedem ce scrie pe ăștia aici în zăpadă. Uite, bă, că sunt lucruri ascunse prin zăpadă. Bă, dar unde e capra aia? Au cum face? Hai, bă, gata. Au cum face? Era... Atât. Am vânat o capră. Ce mai este pe aici? Deci trebuie să ajung acolo. Da, hai să vedem. Pom, ceva mai este? Nu văd. Deci ne urcăm pe aici ca să ajungem acolo sus. Ok, hai. Ai. Și jump. Ok. Aici trebuie să ajung. Deep snow. Zăpadă mare. Opa. Bă, dar cum se vede? Ce se vede așa roșu? Ceva torțe pe aici. Opa, ne ascundem. Uite cineva pe aici sau ce? Au luat stația de la ăla. Ursul. What the fuck? E un urs. Și acum ce? Hai de capul meu. Și acum s-o dea... Viteză, bagă viteză. Ai. Hai bă, viteză. Hai că vine ursul după noi, bă, Gata, am scăpat. Hai să dăm. Atât.
Hai bă. Atât. Bă, dar ce bă? Am scăpat de Doamne, de... Și acum? Ce naibii? A, ce? F. Aoleu, m-am omorât. Fuck, am dat prea repede. Ia să vedem din nou. Bă, m-am omorât ursul ăla. Și era... Ce așa, ok. F, aia bă, i-am dat-o. Gata, hai. Aoleu, n-am. Bă, m-a aruncat ursul ăla. Nu l-am omorât, nu. Dar măcar am scăpat de el. Opa! A, și amintește că e acolo inconștientă, probabil. A, da, păi mai bine pe geam. Mai într-o altă aventură, cică? Well, I've decided that I should be your assistant. Oh, have you? Well, there's no one I'd rather have by my Yet. side. But this business, it's... Am are asta atâtea cărți. Uite cartea aia era. Lara, listen to me. Hai bă să-ți văd fața. Make such a mark on this world. You're going to make me so proud. Give me a moment, darling. I need to take this. Opa, sună un telefon ceva. Opa, gata, ne-am revenit. Se pare că suntem un pic am luat-o de la ursul ăla. A, să luăm din astea pentru ca să ne vindecăm. Unde sunt acolo? Una, două. Those leaves should stem the bleeding. Atât, deci trebuie să luăm plante din astea. Need some kind of bandage. Mai trebuie una. O luăm și pe asta. Gata, am luat plantele. Ce mai este de luat pe aici? Mai era... A, lada aia acolo, la lada ai ceva. Opa! Uite bă, la cu elicopterul lui. Ia să vedem ce face. Coboară. Nu, pleacă, ce face în fine. O fi lăsat pe cineva. A, deci se merge la lădiță. Am luat din lada asta, ok. Hai bă. Dăm pe V. Pe V. Gata, suntem fresh. Looks like the path goes all the way through. A, deci pe acolo trebuie să mergem Got to noi. get past that bear. A, dar e ursul ăla, ok. E ursul ăla. Ne ducem la urs. A, deci pe aici trebuie să mă duc, da? A, ne urcăm acolo, ok. Ne ducem la urs. Sper să nu fie ursul pe aici. Nu-i ursul, am scăpat. They're death caps. Super. Should be able to make a poison. A, să facem o săgeți otrăvitoare. O, perfect. Deci ne cățărăm aici pe zidul ăsta. Atât. Hai, da. Sper să nu se spargă gheața, că cam multă gheață. A, e o ladă. Ok, avem aici pentru să ne refacem viața. Și ne dăm pe... A, gata, ne dăm pe sfoara asta. Atât. A, aici am fost înainte, da? Deci acum trebuie să ajungem acolo. Ia ca o capră, hai să punem capra asta. Bă, n-am nimerit-o, unde-i? A, o trecut, hai că nu-l lăsăm acum. Unde-i bă capra? Hai bă! Bă, serios! Bă! Hai bă, dar nu mai moare capra asta! Bă, n-am să gest ce pește, unde ești? Hai bă, fă săget! Hai mă, n-aveam săget, mă, bă, și când m-am chinuit, unde ești? Hai că se aude, unde ești, mă? Bă, dar au dispărut. Era ceva în zăpadă acolo. Hai să mergem să luăm asta de zăpadă. Să vedem ce e aici. Unde e aici? Pe undeva, gata, am luat-o. Hai că veneam capra și am găsit ceva în zăpadă. Bă, dar unde e capra aia, mă? Unde ești?
Aici nu putea să meargă sus, mă gândesc. Opa! Pomul, hai să luăm pomul, să-l tăiem. Am tăiat pomul, ok. Bă, dar nu-i mai capra. A, uite-o! Bă, nu e asta! Bă, dă-te în pește! Îngață gețele cu tine! Alta! Bă, dar sunteți multe pe aici! Stai bă, hai după asta! Bă, dă-te în... Bă, bine că te-ai băgat după zidul ăla! Hai mă, cu ce îmi pierd vremea cu o capră, mă, serios! Unde ești? Gata! Hai bă, bă, asta își revine capra! Bă, dă-te, ciocan! Să vezi că nu mai am săget. Unde te auzi? Uite-o! Hai bă, să duci după stânca aia. Trage odată, mă, e extraordinar. N-are săgeți. Bă, iar n-am săgeți, serios. Uite că asta o luat-o prin pom. Hai mă, unde ești? Bă, dar ce mă enervează o capră din asta. O las baltă. Rămân și fără săgeți. Uite-o. Uite-o, asta-i. Bă, dar mor odată. Bă, dar n-am nimerit-o. Ai de capul meu. Bă, dar jumătate de oră se vâneze o capă. Asta da. Atât. Ia să vedem un pom ca să mai fac săgeți la loc. Nu prea văd. În fine, unde trebuie să ajung? Acolo, da? A, uite aici, hai să luăm asta. Astea nu mă mai duc, bă, capre, nu mă mai duc după voi, serios. Deci trebuie să mă bag aici. Map update, opa. Ciuperci. Am luat ciuperca, mai una. Am luat ciuperca. Și ce mai trebuie să iau? Trebuie să-mi duc înapoi acum. Bă, mai erau ciuperci aici. A, mai este ceva aici înăuntru, ok. Bă, am luat toate ciupercile. Ia să vedem. Opa. Avem ceva aici? Opa, din asta n-am mai văzut. Ai, mă, și era să mă întorc înapoi din drum. Și uite aici, atâta mai peștera. Atât, de mai sunt pe aici pe ceva. Opa, un manuscris din ăla, asta era pe perete, hai să luăm și pe asta. Aia, mă, bravo, am luat-o și pe asta, ce mai este aici? Mai e un manuscris. Atât. Hai că ne luăm experiență aici la... Ai. Și ieșim afară, nu mai este nimic aici, da? Ne întoarcem acolo la busolă. Hai, da. Ai, gata. Să ne facem săgețile. Nu mai am lemn. Bă, n-am lemn pentru săgeți. Bă, și da săgeți am? Am săgeți. Una. Uite aici o ladă. O ladă, ia să vedem ce e în lada asta. Might be able to make something with all this. Should head back to camp and try. Aha. Bun, hai să mergem acolo. Unde era? Unde eram acolo săgeata? Ok. Tot înainte. Dacă aș vedea un pom ceva să mai iau niște... Hai la planta asta. Ne luăm aici, colectăm tot ce este pe hartă. Opa, pomul. Perfect, mă. Bă, dar perfect și te încalc. Capra e... Păi, ce-am vânat una înainte, de-aia cred că face așa. Oh, acum am luat suficient. E ceva aici? Parcă era ceva aici. Alt manuscris. Ok. Ok, am mai luat astea pe altă limbă. Ai. Un cui, bă, ăla nu mă mai...
chinui cu cuibul ăla și să ajung aici, da? A, să ajung la foc, ok. Am ajuns la foc, să dăm pe inventar, și că săgeți otrăvite. Atât, n-am ciuperci. A, bine, în fine. Am văzut care e treaba. Ai. Avem ceva aici la weapon, la arme, atât. Vedem ce luăm de aici. Mai trebuie niște... Hai că luăm asta dacă asta e disponibilă. Și la skill mai era ceva, da? Ia să vedem. A să fim mai rezistenți, atâta. Nu murim așa de repede, ok. Trebuie să se odihnească, că e atât de rece și obosită. Hai că un pic de odihnă merită, nu? Zic și eu. Opa, se visează cu ceva. O amintire cu taică-suiară. Ce se întâmplă? E atât de aproape să găsească ceva. I don't want to understand. I just want you to stop. Be my dad again. Ia? Gata, ne-am revenit. Opa! Nu suntem singuri! Nu suntem singuri aici. Ups! Hai de capul meu. Cineva fugărește pe cineva. Ăștia de la... Opa! Au rămas fără săgeți. Hai da, du-te, fugi, aleargă, salvează-te, scapă. Asta nu vrea să scape. Aha, nu mai am nicio șansă. Hai de capul meu. L-am împușcat pe ăla. Asta o luat-o la fugă. Hai da. Na, după ea. Opa, au văzut focul de la tabăra noastră, bănuiesc. Na? Nene, încălzește-te un pic acolo la... Ai. Nema, nu-i nimeni aici. Se pare că s-au ascuns pe undeva. Se pare că s-au ascuns. Ce noroc pe noi. Gata. Hai de mine. Aoleu, e în pom asta. Băi, în pom, să dau pe F? Hai de capul mă pe F? Mamă, ce eu... E făcutul ăla. Opa, mai vine unul. Hai, bă. Hai, bă, ce le-am... Gata, hai. L-am aranjat pe ăla, da? Hai că l-am căutat, am luat o piuliță, un arc. Opa, săgeți. Bă, săgeți. Săgeți. Hai că ne-am bătut și cu ăștia. Și cam atâta pentru episodul de astăzi. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și mulțumesc pentru vizionare.